Salut, bine v-am găsit la un nou episod din Dental Show. Începe. Acum, astăzi vom vorbi despre Black Friday. Deci, ăsta e Black Friday-ul. Momentul nu așteptat de toată lumea, care vă puteți cumpăra bormașina mult visată, setul de tigăi mult dorit și ghivecele de flori care să le puneți unde n-aveți nevoie, dar nu vă trebuie. Totuși, nu aveți nevoie de ele, dar trebuie să le cumpărați. Deci, știți ce se poate întâmpla când vă grăbiți să prindeți ofertele de Black Friday? Priviți! Din păcate, de Black Friday, dacă ești prost, nu poți să-ți cumperi un cap nou. Mare păcat. Ați observat flatancelarea? Păi ce doamne, criminale, nu ne-a lăsat să-mi iau tigaie. Și ăla de sus cocoțat ca maimuța în raionul ăla și a aruncat cu sfânta bormașină, știți? Doamne! Nu, și bineînțeles că și noi suntem un popor, România, cei mai evoluați de la maimuță în sus, așa, și noi trebuie să ne batem. Deci uitați-vă la ăștia, una e cu drujba, unul cu cuțitul, unul ce gaia îți dă în cap când nu ce uiți, ca să prindă niște cărți, niște caiete și îți face rechizitele. Alții mai deștepți, reviste porno. V-a plăcut acest episod, dați-i un share să-l vadă și prietenii voștri, dați-mi un like la pagina de Facebook, vă las link-ul dumneavoastră în descriere, faceți-vă un cont pe realpai.ro și ne vedem la alt episod. Nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube.